Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Tensiunea care cuprinsese familia lui Halil Ibrahim timp de săptămâni a început să se risipească odată cu cele mai așteptate știri. Medicii, după zile de incertitudine și monitorizare constantă, au dat în sfârșit un raport încurajator despre recuperarea lui. Cei dragi lor, care petrecuseră nopți nedormite, au putut în sfârșit să respire cu o ușurare care părea imposibilă până de curând. Cuvintele specialiștilor au fost ca un balsam pentru sufletele lor istovite. Halil Ibrahim își reveni. Deși drumul era încă lung, pericolul iminent era în spatele nostru, iar speranța strălucea din nou. Pentru familia ei, fiecare zi fusese un roller coaster de emoții, oscilant între speranță și frică. Au asistat la lupta lui tăcută, la rezistența lui în fața durerii și a incertitudinii. Dar de data aceasta, la primirea veștii, lacrimile au fost de fericire și nu de angoasă. Pentru prima dată după mult timp, s-au putut privi unul la altul cu zâmbete autentice, simțind că cel mai rău capitol se apropie de sfârșit. Puterea lor fusese testată, dar dragostea pentru Halil Ibrahim îi ținuse să meargă până în acest moment. Printre cei care au primit vestea cu inima bătând de emoție s-a numărat și Slatir Coglu. Îngrijorarea lui fusese evidentă încă de la început, deși încerca să o ascundă pentru a nu-și arăta vulnerabilitatea. Fusese în contact permanent cu familia, întrebând despre fiecare progres, așteptând cu nerăbdare un semn de îmbunătățire. Și acum, auzind cuvintele pline de nădejde ale doctorilor, a simțit că o povară grea îi se ridică din piept. Nu s-a putut abține să nu-și amintească momentele pe care le-a împărtășit cu Halil Ibrahim, legătura unică care existase întotdeauna între ei. Medicii au explicat că progresul său a fost notabil în ultimele zile, datorită puterii sale fizice și îngrijirii meticuloase. Fiecare semn de recuperare a fost un motiv de sărbătoare, fiecare mic progres un pas în plus spre normalitate. Deși mai erau verificări de efectuat, totul indica că corpul lui Halil Ibrahim răspunde pozitiv la tratament. Știința își jucase rolul, dar toată lumea știa că și spiritul lui de nesfârșit l-a adus în acest punct. Lupta lor nu fusese în zadar, iar acum între timp, în liniștea camerei sale, Halil Ibrahim începea să se simtă mai puternic cu fiecare zi care trecea. Învățasem să prețuiesc gesturile mici, momentele simple care înainte treceau neobservate. Briza care trece prin fereastră, sunetul unui râs familiar, căldura unei mâini care o ține pe a ta. Fiecare detaliu avea acum un sens mai profund, pentru că știa cât de aproape fusese să piardă totul. Dar soarta îi dăduse o nouă șansă și, de data aceasta, nu a lăsat nimic să ia fericirea. Slatir Coglu, cu emoția reflectată în ochi, a vrut să-l vadă de îndată ce și-a dat seama că este mai bine. Deși păstrase distanța din respect pentru familia lui, inima i-a spus că ar trebui să fie acolo. Când în sfârșit a reușit să se apropie de el, ochii lor s-au întâlnit cu o intensitate care nu avea nevoie de cuvinte. Halil Ibrahim a privit-o cu aceeași căldură ca întotdeauna și, în acel moment, au știut că tot ceea ce trăiseră împreună fusese real. Indiferent de circumstanțe sau de timpul care trecuse, ceea ce era esențial rămânea intact între ei.
Următoarele ore au fost pline de emoții reținute și cuvinte care așteptaseră prea mult să fie spuse. Nu era momentul să vorbim despre trecut sau despre ce ar fi putut fi, ci să sărbătorim prezentul, să fim recunoscători că Halil Ibrahim a fost aici. Ea îl luă cu blândețe de mână și în acel gest era tot ce nu trebuia spus cu voce tare. Halil Ibrahim, cu un zâmbet obosit, dar sincer, i-a mulțumit că a fost acolo. Și deși nu au ținut discursuri mari, amândoi știau că acea întâlnire a marcat un nou început. Pe măsură ce zilele au trecut, Halil Ibrahim a început să-și recapete puterile, făcând pași fermi către recuperarea sa deplină. Medicii l-au sfătuit să aibă răbdare, dar nu a putut să nu se simtă dornic să revină la viața lui. Îi era dor de energia decorului, de contactul cu fanii săi, de entuziasmul de a juca personaje noi. Cu toate acestea, a înțeles că viața i-a învățat o lecție importantă. Uneori trebuie să te oprești și să apreciezi ceea ce contează cu adevărat. Acum vedea lumea cu alți ochi, cu recunoștință infinită pentru fiecare secundă care îi se dăruise. Familia lui Halil Ibrahim, care nu-l părăsise niciodată, a început să se relaxeze văzându-i zâmbetul mai frecvent. Îngrijorarea de pe fețele lor dispărea încet, înlocuită de o ușurare reală. Deși drumul către recuperarea completă nu era încă finalizat, partea cea mai grea era în urmă. Halil Ibrahim i-a privit cu inima plină de recunoștință, știind că fără ei, acest proces ar fi fost mult mai dificil. Uneori, în cele mai întunecate momente este atunci când adevăratul sens al iubirii este cu adevărat descoperit. Au început să apară planuri pentru întoarcerea sa în viața publică, dar fără grabă sau presiune. Halil Ibrahim știa să nu se grăbească, că bunăstarea lui era prioritatea. Cu toate acestea, entuziasmul de a se reuni cu publicul său, de a face din nou ceea ce iubea, l-a umplut de motivație. Povestea lui de depășire devenise deja un exemplu pentru mulți și era dispus să-și împărtășească experiența când a venit momentul. Deocamdată, cel mai important lucru era să te bucuri de această a doua șansă pe care i-o oferise viața. Mesajul medicilor nu numai că a adus liniște sufletească familiei și prietenilor săi, dar a umplut și de speranță tuturor celor care l-au însoțit pe acest drum dificil. Halil Ibrahim era pe drumul spre o recuperare completă, cu dragostea și sprijinul celor care l-au iubit cel mai mult. Povestea lui nu a fost doar cea a unui om care a depășit adversitatea, ci și cea a cuiva care a învățat să prețuiască fiecare bătaie a inimii cu o intensitate reînnoită. Și pe măsură ce inima lui continua să devină mai puternică, spiritul lui strălucea mai strălucitor ca niciodată. Pascali